Deci, băieții, Da. după cum puteți vedea, avem aici pe pinguinul. El e pinguinul, ia să vedem ce face el pe YouTube, pinguinul. Uite ce nume are pe Vai. YouTube. Fiți atenți, hai să vedem, să-l Mereu căutăm pe sunt YouTube pe pinguinul. Devine porpă. Ia uite ce ne dă pe YouTube dacă căutați pinguinul, băieții. Ia uitați. Să muriți voi, vă ține, să-mi pun gif? Ia să vedem, are două videoclipuri. Să-mi pun Are gif. două videoclipuri. Porpă. Unul are cu taxul și unul cu măsa, cu un pariu. Dați-mi pe privat. Ia să vedem. Gif. Gif. Păi, găsiți? Gif. Păi, cum se numește? Ce? Vedeți? Până și botul de mot. Nu lasă să-l înjură. Ați văzut? Vedeți și voi. E bine? Dacă nici botul nu mă lasă să-l înjur pe înscris, Ce ai, mă, cu e clar. Deci vedeți, uite. Las Bandicam aici sus. Bă, coviduț. Bă, nu se aude. Nu se mai înjurește. Nu te aud, ai zis ceva? Nu, frate, n-am zis. Bă, coviduț. Hai-ți dau mai tare. Așa, acum zi. Bă, deci fii atent. Stai că nu te aud. Nu mă auzi, mă? Hai-ți dau mai tare, la 60. Hai la un Da, 50. frate. Acum zi, hai. Bă, zi. N-am văzut nimic, dar hai. Zi ce ai vrut să vezi, bă. Bă, Omul bună. ce ai, mă? Hai, mă, Aurolacule. Aurolacule. Măcar mă bucur că îți zici singur aurora asta, îmi place. Aurora. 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 Ce ai, mă? Care cunoști că ești aurora, dacă sau ce dracu. Aurora. Nu vezi, nu gătim puțin cuvinte. Păi așa mă fac cu măta. Am nimic cu el, dar ia-l încet, este bun. Băieții, salutați aici pe YouTube, că apăreți pe YouTube. Tu taci, mă. Bă, închide-mă microfonul. Hai că mai am și o net. Închide-mă microfonul. Așa, Ai, bravo. taci. Așa, ia zi mă, ține. Dar n-am chef de carte. Nu știu, începe o să... Ba nu. Ia zi mă, coviduț. Dar tu la ce grad crezi că o să Așa. Mă auzi? Nu știu. Crow, salut aici pe YouTube, că apar pe YouTube, am 3 minute de când filmez. Îl înjosesc pe pinguinul. Să te uiți pe lor. Auzi, sau. Pe cine? Pe pinguinul, pe lor. Că stătea pe voi și dădea bani de băga mea și n-am vrea. Deci tu și împărțit. Băga-le-a și pula pe spate. Ce chei cu ăsta? Băga-le-a și pula. Le dau Dă-le, Crowle. Dă-le că apar pe videoclip și le dau videoclipul pe clan. baturile în rasta. Să le fut. Le dau pula mea să se roagă la ea. Ia uzi. sponsor by me. Să vină la pula mea aici. Să le dau pula mea. No. Îi dai, Cinci le roți dai la de mai. la Le dau la Am luat mut, să vezi pe, o să vezi pe videoclip de câte ori am luat mut. Da, mă, dă-le dracu de și bă, și înjuram acolo și îmi dădeau localul meu și ziceau că dau. Zi și... Și că bă, ce aveți cu mine? Am
intrat acolo și, cum zice, și spawn și restul și la pingul stătea pomul. Da, ia să-l vedeți pe cel mai... Să faceți pentru mine. Să vedeți oameni din Lord. Să vedeți ce bine înjură oamenii din Lord. Stați așa să văd dacă mai... Deci, ăsta e Alex, așa că am fața lucru, că l-a înjurat. Că dacă nu, nu am eu și l-am pus, că dacă nu fac videoclip cu el. L-am uit, ce trec. Și i-am spus, pe mine nu mă interesează că ți-ai cerut că nu, dar cer de față cu mine. Bun, și a cerut în fața mea scuze și n-a lui ăsta, a lucru. O să vă las link-ul în descriere de la server. Nu știu deja. Terminat. Da, oricum n-au ce să ne facă, n-ai văzut. Am intrat pe săla cu boostul puțin. Da, fumează să chiștoci. Prost. Și zi ăștia că e progi. Dă-le mă paci. Stai puțin. Rom. Da. Ia mi-a scos Știu multul. de cât de mic. Gata, acum te uit. Ăsta al tău helper că mă enervează de tot. Care? Bancă. Comentează mereu. Ce zici? Că să scriu eu pe unul. Nu, dacă nu vreau plus că n-am ce să scriu. Trebuie să zic că ăla un răspuns ca să zic și eu ceva. Na, te faci. Iar mi-a dat botul cu stop spamming și eu gen scriu foarte rapid. Se aude o să vezi pe filmare cât de rapid scriu. Salut. Așa, salut. Cine a intrat? Am intrat Stix. în rup. Stix? Da, și Bă, tragi pe cineva. Bă, Stixule! Caterinca. Bă, Stixule, tu dacă mă mai înșuri, dă-mă... Unde-i Stix? Așa. Bă, dacă mă mai înjurați de multe ori, fac videoclip cu voi pe YouTube. Și vă înjosesc. Că de mere și de pere. Dacă mă mai înjurați voi pe mine mult, vă fac videoclip și vă pun pe YouTube ca sclavii mei. Bro, hai pe public, doi, hai pe public, doi. hai și puțin, mă, bă, stați, bă, vă rog, vă rog, Păi mi-a scris în privat că, dacă te mai ai de mine, te fac valet, băga mea și până mă că ți-arăt screenshot, conversat de până fac. Una e privat, una e pe server, una e pe ăsta. Nu poate, am venit să lămuresc ceva cu tine, gen. N-am treaba cu... lămuriți ceva cu voi și terminați ca să nu înțeleg ce mă ziceați, că erați prieteni. Bă, cro. Ia zi, Covidus m-a înjurat de mamă. Covidoți, de ce e în joi? Covidot. Acum e muță blândă, bă. Gata. Bă, Mariane, de ce e în joi? Bă, stai puțin, bă, că sugidiță. Tu Mariane, stai aici, mă. Așa. Bă, dar nu mai supla microfonul ăla, frate, nu mai supla. Ce, mă? ai, ce ai pun? Îi bate vântul și la ăsta în casă. Gata, tăceți. Bă, Bun. bă, vorbesc tu, da. De aici. Ăsta, cum e ce? Kenny, Stix, Paul. Aveți 14, 15 ani. Aveți toată tinerețea înainte. Păcați-vă trecut. Erați prieteni înainte, nu înțelegeți pentru ce v-ați certat. Orice om are a doua șansă. Faceți cumva ca să fiți niște prieteni. Uite, că uite, eu m-am certat. Uite, La 55. deci feteni. Eu cu Răzmi, deci feteni, eu cu Răzmi m-am certat. De câte ori m-am certat? Mangiule. Și ne-am împăcat, deci vă dați seama. Eu nu sunt așa, frate. Și nu așa ca voi, nu așa ca voi pentru niciun motiv. Ne-am certat